Ia să văd ce să băga nou la televizor. Nu m-am uitat la televizor. Știrile? Ia să vedem. Știri de ultimă oră, să nu ieșiți afară noaptea pentru că o să fie o tornadă. Asta au fost știrile. Ce? Trebuie să anunț pe Amalia. Ok. Alo, Amalia? Da, ce s-a întâmplat? Ai văzut la știri? Da! Am văzut, o să se afle o tornadă noaptea. Ok, nu o să mai ieșim la înghețată, scuze. Dar ce credeai, că eu ieșeam la înghețată? Nu, o să stăm în casă. Deja s-a făcut noapte. Ok, o să mă duc în pat să dorm, pentru că mama încă este la lucru. Mamă, vezi că ești afară cu prietenele. Bine, scumpă, dar să nu stai mult. Ok, mamă, pentru că ai auzit ce s-a auzit la știri. O să vină tornada la ora 10 noaptea. Bine, mamă, o să plec acum. Ok, o să văd cât e ceasul. Ce? Este ora 10? Trebuie să plec. Ce? A venit tornada, nu mai pot să văd. Unde sunt? Nu mai pot. Mi-e frig. O să mă duc în bucătărie să beau apă. Ok. O să mă duc să beau apă. Niam. Ok, să mă duc înapoi în pat. Stai că îmi sună telefonul. Alo? Bună ziua! De fapt, bună seara! Bună seara, doamna mama lui Bela. Ce s-a întâmplat? Bela a dispărut. Tornada a început. Ce? Ce? Ok, nu vă faceți griji, o să salvez eu cu prietena mea, Amalia. Ok, nu vă faceți griji, o să sun eu acum pe Amalia. Vă rog, faceți ceva rapid, am chemat poliția, dar n-a găsit-o. Poate voi știți unde a fugit, unde s-a dus. Ok, nu vă faceți griji, stați acolo. Ok, o să sun pe Amalia. Alo, Amalia. Da, ce s-a întâmplat? M-ai trezit. Acum poți să vii repede la mine. Te rog, vino. Bine, vin, ok, vin. Ce s-a întâmplat? Vin repede. Ce s-a întâmplat? Am venit cât de repede am putut. Uite, Bela a dispărut. Ce? Și nu-i problema noastră dacă a dispărut. Ba da, cât e de rea ea, nu contează. Noi nu suntem ca ea. O salvăm pentru că nu a făcut chiar atât de mult rău. Ai dreptate totuși. Păi da, hai să mergem. Hai să mergem la mama ei.